De ce căutați la asta altă? Ce căutați la asta altă? Diana știe? Diana știe ce faceți? Dar nu-i ce... Spuneți. Oare până unde poate să meargă ticăloșia unora? Răspuns? Până la prima care le iese în cale. Eu sper măcar să-l anestezieze bine. Nu m-am așteptat niciodată la una ca asta. Nu de la el. Suntem împreună de mai mulți ani. Și a ales să meargă tocmai la altă clinică. Hai că acum este. Uite, unde ați fost? Unde ați fost, hă? De ce căutați la asta altă? Ce căutați la asta altă? Diana știe? Diana știe ce faceți? Dar nu-i ce... Spuneți, hă? Ce căutați la asta altă? Ce nu-i ceea căutați ce la asta? pare, dar... La cealaltă clinică avea o ofertă destul de bună, adică dacă nu urlam în timpul anesteziei, era gratis plomba. Am plătit 400 de lei. 8 ani de detartraje, de răbdare, de stai puțin liniștit că te doare numai un pic. Iar Vlăduț a ales una nouă, un scaun nou, o mână nouă în gura lui. Diana i-a dat încrederea ei, iar el i-a dat o sală goală de așteptare. În stomatologie e ca în dragoste. Dacă îți miroase gura, nu te pupă nimeni.